Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi în acest moment. Bun. A început citirea. La baza pachetului avem regele de monede, regele de spade, o legătură cu zodii de aer, gemeni, balanță, vărsător, dar și o legătură cu zodii de pământ, taur, fecioară, capricorn. Este o perioadă în care, uite, e ca și cum e nevoie să iei hotărâri, atât din punct de vedere rațional, cât și fizic, da? Uite, e ceva aici legat de o schimbare în viața ta care are loc în acest moment. Poate să fie aici o persoană care își face multiple planuri, strategii, e vorba de o persoană care știe ce își dorește, doar că e o persoană puțin încăpățânată, aș spune eu. Este energia cuiva care, dacă are un plan, e nevoie să-l țină așa până la capăt, adică omul ăsta nu se schimbă indiferent de situație. Pentru unii mai simt aici că sunteți într-o perioadă în care vă axați foarte mult pe ideea de stabilitate materială, vă axați foarte mult pe ideea de bani, pe ideea de încredere. Mai poate să fie și o perioadă în care partea profesională este foarte importantă pentru tine și ce mai văd aici pentru unii poate să fie o perioadă în care vă programați un stil de viață mai sănătos, vă faceți tot felul de planuri, da? Vă faceți tot felul de liste pe care încercați să le urmați. În plan personal avem împărăteasa, o legătură cu zodia taur, zodia balanță. Este o perioadă în care confortul este esențial pentru tine. De asemenea, mai văd că ești într-o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe ideea de bani, pe ideea de confort. Este o perioadă în care fie tu ai grijă de cineva, fie este o perioadă în care ai o persoană alături de tine care încearcă să aibă grijă, care te ajută, care te ghidează, care ți este alături. Apoi avem roata destinului, deci e vorba de o schimbare foarte mare aici, e ca și cum se întoarce roata sau putem să discutăm și despre un moment în care totul începe să se miște într-o direcție mult mai potrivită pentru tine. Poate să fie și o schimbare în plan personal, adică o schimbare într-o relație, într-o prietenie, poate să fie și un noroc pe care îl ai în următoarea perioadă. Însă pentru unii văd că e ceva ce a fost ținut pe loc, fie este vorba despre o situație, știu eu, de confort la care cineva nu vrea să renunțe, fie este vorba despre niște atașamente posesive, da, care se pare că se duc cu roata destinului. Mai văd și legătură cu zodii fixe, taur, leu, scorpion, vărsător. Hai să vedem despre ce este vorba. Vreau să clarificăm puțin, să vedem ce este cu împărăteasa. Ia să vedem. Uite, împărăteasa a venit clarificată cu judecata. Deci e o perioadă în care nu mai taci, este o perioadă în care ți-ai recăpătat încrederea în tine ca și femeie și e posibil să ceri foarte multe. De asemenea, mai văd aici și pe cineva care te estimează foarte mult, deci e o persoană care te respectă. Ce mai simt eu pentru unii dintre voi e un moment de revoltă. Uite, mai ales dacă ești femeie, deci e un moment de revoltă în care zici gata, știu ce vreau, știu ce-mi doresc, știu încotro mă îndrept. 5 de bâte, da? Este o oarecare agitație pe care o văd aici cu 5 de bâte. Mai poate să reprezinte, bineînțeles, și o persoană geloasă, o persoană invidioasă, dar pentru unii poate să reprezinte și o luptă finală care se dă. Poate să fie și o luptă la nivel interior. Roata destinului. Uite, avem pajul de monede, regina de cupe. O legătură și cu zodii de apă pentru unii, rac, scorpion, pești. Roata asta a destinului vorbește despre o schimbare. Este o schimbare pe care o faci împreună cu cineva sau schimbarea aceasta vine printr-o dovadă fizică pe care cineva ți-o oferă. Deci cineva aici face un gest și după acest gest lucrurile se transformă radical. Ce mai văd aici? Văd o femeie blândă, iubitoare, sensibilă și mai văd și o persoană mai tânără, da? Cineva care, sau mă rog, pot fi două prietene, pot fi două persoane care au un rol foarte important în schimbarea aceasta de destin. Regina de spade, o legătură cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător.
În plan personal, regina asta de spade, uite, poate să reprezinte și faptul că iei o decizie la rece. Poate să fie cineva care îți deschide ochii sau cineva care îți propune ceva, îți arată ceva și atunci lucrurile, uite, se schimbă. Avem turnul 7 de cupe. Deci, cumva aici eu văd că cineva e trezit la realitate. Pentru că era aici o persoană care își făcea tot felul de iluzii. Poate e vorba despre tine, că ți-ai făcut tot felul de iluzii, tot felul de așteptări. Și din nou avem roata destinului. Deci aceste femei, da, aceste persoane au un rol foarte important în viața ta. Cavalerul de spade poate să fie o ceartă, o izbucnire, o persoană impulsivă, cineva care spune direct lucrurilor pe nume. Soarele, o legătură cu zodia Leu. Deci poate e ceva legat și de ideea de oficializare pentru unii, dar poate să însemne și că ceva se arată la lumină. În continuare, avem regina de monede. Deci e foarte puternic această idee de monede, da? Deci e vorba de grijă, stabilitate, sănătate, tot ce ține de partea materială. În plan profesional, regina asta de monede îmi spune că ești într-o perioadă a vieții tale în care ești stabil din punct de vedere financiar. Este o perioadă a vieții tale în care știi foarte bine ce-ți dorești, știi foarte bine încotro să te îndrepți. Poate să fie și că primești bani, dai bani la rândul tău, îți găsești un echilibru din acest punct de vedere. Apoi avem magicianul, da? Deci aici poate să fie și că îți faci niște planuri, începi niște proiecte noi, poate să însemne și o negociere importantă pe care o poți purta în viitorul apropiat. Hai să vedem, regina de monede. Trei de cupe, roata destinului. Deci pentru tine eu văd aici o bucurie, un noroc pe care îl ai. E o bucurie pentru sufletul tău, e o eliberare. Hai să vedem magicianul. Patru de monede. Deci poate să fie aici și cineva care e foarte sigur pe ele, foarte stabil, știe foarte bine ce își dorește. 9 de spade. Poate să fie și un moment în care îți menții aici stabilitatea, fie vorba de stabilitatea financiară, fie este vorba despre o poziție din punct de vedere profesional, da, pe care tu o vânezi aici. Mai vreau o carte. Avem 2 de cupe. Poate să fie o întâlnire pe care o ai cu cineva, o negociere pentru unii, poate să însemne și un moment în care vrei să devii independent sau independentă. Hai să vedem în continuare. Surpriza. Surpriza e 8 de monede, 10 de bâte. Uite, surpriza are legătură cu cineva care lucrează. Surpriza are legătură cu o apăsare foarte mare din punct de vedere profesional. Poate să fie surpriza și legată de o persoană care simte că duce aici ceva greu în spate. Dar poate să însemne și un volum mai mare de muncă. Hai să vedem. 8 de monede. O epuizare mai poate să fie aici. Avem 2 de spade, regina de monede. Deci surpriza are legătură cu o persoană tăcută, da? Cineva care lucrează în tăcere, cineva care își urmărește interesul. Este vorba despre o persoană care își dorește foarte mult aici să obțină ceva stabil, să aibă ceva sigur. Poate pentru unii surpriza are legătură cu o persoană din viața ta care, uite, îți face o propunere. Este o propunere de pace. Hai să vedem 10 de bâte. Șase de monede.
Poate cineva care are niște probleme financiare aici sau poate să reprezinte și faptul că e cineva care e dispus să ducă ceva greu în spate pentru bani sau pentru a găsi un anumit echilibru. Pot fi și niște cheltuieli care apar. Cavalerul de monede. Cineva care, uite, vine către tine cu o ofertă, cu o propunere, cu o șansă. Poate să reprezinte pentru unii dintre voi și cineva care face un gest, dar cumva la limită. Patru de cupe, pajul de bâte. O persoană care, nu știu, e plictisită, obosită, cineva care simte că nu mai poate, mai văd aici. Și pe de altă parte, pajul de bâte îmi spune despre o reînnoire, da? Fie în plan profesional, fie în plan personal. Mai vreau o carte. Surpriza. Surpriza e o persoană care a obosit, aici simt eu să-ți transmit. Faetonul, o legătură cu zodia rac. Dar și un drum pe care tu îl faci sau un drum pe care cineva îl face către tine. O persoană hotărâtă. Hai să vedem ce zice și oracolul ăsta. Surpriza, uite, un drum sau o problemă la un drum pe care cineva o are. Surpriza poate avea legătură și cu cineva care face o schimbare în viața sa. Dar surpriza, uite, poate avea legătură cu cineva care e norocos sau norocoasă într-o situație confuză, pentru că totuși văd aici pe cineva care riscă, e cineva confuz, cineva care se află la răscruce de drumuri. Sau poate să însemne că într-un moment în care tu te simți ca la o răscruce de drumuri, iei o hotărâre importantă. Dar totuși văd aici ideea de risc, ideea de a merge pe noroc. O persoană vicleană, mi se arată. Și avem un sfârșit. E o închidere. Cineva e ca și cum primește ceea ce merită. Uite, dar tu aici totuși văd că primești o scrisoare, o veste. Hai să vedem ce spune și oracolul. Ok, surpriza, uite, avem așa, fântâna și iarăși trifoiul. Eu cred că pentru cei mai mulți dintre voi, surpriza are legătură cu niște lucruri care ies la suprafață, lucruri care au fost ascunse. Poate să însemne și că cineva în sfârșit își arată sentimentele. Da? Dar poate să însemne și ceva ce a fost ascuns și acum cumva trebuie dat în fața celorlalți. Dar uite, avem aici norii, da? Furtuna și carte. Deci pot fi și niște informații care aduc agitație sau informațiile astea ies la suprafață într-un moment agitat, într-un moment de conflict, de ceartă sau chiar într-un moment în care lucrurile nu sunt așezate. Și ce mai văd, avem aici femeia, labirintul și florile. Deci poate e cineva care nu vrea să vadă un adevăr. Poate să fie și că tu nu vrei să vezi un adevăr. Tu probabil nu vrei să-ți vezi valoare. E o situație aici, labirintul ăsta, din care cineva nu poate să iasă. Parcă e ca un cerc vicios. Avem secera și timpul, da? Deci cumva poate să fie un sfârșit brusc, poate să fie și că nu mai e timp, cineva dă un termen, cineva nu e dispus sau dispusă să mai aștepte. Dar văd clar, uite, o transformare, o închidere. Și mai văd aici o persoană sinceră care e dispusă, da, să se împrietenească cu tine. Sau o persoană care ți este fidelă. Hai să vedem ce spune și acest oracol.
în această situație. Hopa! Uite, tot ceva legat de o transformare aici, o schimbare de direcție. Și că aici poate să fie ceva ce tu auzi, da? Niște semne care ți se arată, niște vorbe care ți se spun. Și avem afirmație pentru a accepta. Cumva ți se cere să accepti, da? Cam ce-ți scrie în destin, ce-ți scrie în soartă, trebuie să accepti ceva anume. Și apoi avem o apă magică. Poate aici și un moment de detașare, un moment de relaxare te-ar putea ajuta, dar și faptul că ai putea să-ți asculți foarte mult emoțiile, asta te-ar putea ajuta. Dar aici ce văd eu? Renaștere și reinventare, uite, legate de sfera financiară, legate de bani. Poate pentru unii toată povestea aceasta are legătură și cu un moment de conștientizare pe care tu îl poți avea. Adică și cum zici, bun, dar fac asta, merge proiectul ăla sau simt că am tot ceea ce îmi trebuie. Pentru unii simt că e nevoie în primul rând să apreciați ceea ce aveți ca să vi se ofere, da, poate mai mult de atât. Da, deci surpriza cu asta are legătură, da, cu niște lucruri pe care le afli și pe care trebuie să le accepti. Meditație, claritate, a învăța prin viață. Și e posibil aici ca la un moment dat să simți nevoia să te detașezi, să simți nevoia să iei o pauză, să simți nevoia să-ți vezi foarte puternic de tine, de sufletul tău. Mai vreau o carte. Avem piedici, lacrimi, o bucurie mare și o veste onorabilă. Deci toată povestea aceasta are legătură cu niște piedici, cu o situație complicată, ceva care a creat dizarmonie. Și în acest sens totuși văd eu că lucrurile se rezolvă. Și ce mi se pare interesant e să nu disperi, petrecere, amiciți. Ești bărbat tânăr, deci poate să apară cineva nou în viața ta. Avem pierdere, pagubă și întâlnire. Poate să fie o întâlnire în cadrul căreia cineva îți povestește despre o pierdere, despre o problemă pe care o are. Și avem o surpriză cu un drum lung și o casă străină și o surpriză din nou. Poate să fie o surpriză aici foarte mare care are legătură fie cu o călătorie, fie e vorba de o surpriză care are legătură cu o mutare sau ceva ce se întâmplă pe termen lung. Ia uite, mi-a mai ieșit o carte, bani mulți. Deci poate e ceva legat și de bani. Sau pentru unii poate să fie și un moment în care vă conștientizați puterea, vă conștientizați situația în care sunteți. Și avem bucurie de departe, bărbat matur. Da. Cineva aici care ia o decizie pe termen lung sau cineva care e dispus sau dispusă să facă o călătorie îndepărtată. Și avem aici așa, proces și judecată, veste bună. Poate să fie și o decizie înțeleaptă pe care cineva o ia, dar, repet, mie tot îmi arată că sunt niște nereguli care ies la suprafață. Hai să vedem ce zice și oracolul meu în situația aceasta. Și avem așa, Zodia Pești cu mesajul vis sensibil, luptă, acțiune, planeta Marte, Zodia Berbec, Zodia Scorpion. Avem vindecare, asteroidul Chiron, deci poate să fie și o rană aici pe care cineva o are și această rană văd eu că se poate vindeca. Apoi avem culoarea maro, elementul lemn, viitor, invitație,
Sacralitate pură, te vreau. Bucurie mare, luna iulie, cifra 7, zodia Rac, zodia Leu. Deci e clar aici pentru tine că ceva se vindecă, ceva iese la suprafață și cu siguranță văd aici că reușești să faci pace. Dar văd, uite, o invitație, cineva care îți poate face o invitație undeva sau cineva care îți poate face o propunere. Poate e ceva, v-am zis, pentru unii legat de sfera financiară. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.